Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascaper, sunt Flaviu. Despre felul în care recuperez fie când închid un acvariu, fie pur și simplu când vreau să recuperez detaliile, fragmentele mici de piatră seriu, fragmentele mici de Dragonstone, rocă vulcanică, ce am folosit la acel acvariu, cum putem cu o strecurătoare din aceasta de paste sau alte modele de strecurătoare să le recuperăm, să recuperăm acele detalii. O să vă arăt și treaba asta, să trecem la treaba cum să recuperăm pietricelele, detaliile din nisipul decorativ cu o strecurătoare. Eu am o strecurătoare mare, poate voi aveți strecurători ceva mai mici și atunci se pot folosi direct în acvariu. Luăm nisip cu pietricele mari și punem în strecurătoare, o scuturăm puțin, va cădea nisipul, rămân pietricelele. E foarte clar, foarte intuitiv. Eu nu am acces, e prea mică plaja ca să pot să fac treaba asta. Voi scoate afară din acvariu strecurătoare, o pun aici în găleată și voi face în găleată metoda asta. Sau poate cu o strecurătoare mai mică se pot mări găurile într-o strecurătoare din aceea de inox pentru făină, una da, așa mai mică sau pentru supă. Se pot mări găurile și să o folosim pe aceea direct în acvariu, nu e obligatoriu. Scot nisipul împreună cu pietricele, evident, cu o plasă. Și cu o plasă, dacă aveți o plasă cu ochiuri mari, ați rezolvat problema cu un mici ochi din ăsta de pești. Eu nu am. Și nisipul cu pietricelele le punem în strecurătoare, joacă de copii. Dacă aveți copii, îi rugați pe ei să vă ajute. Recuperăm pietricelele. Le punem deoparte și mai strângem o tură. Le punem, de exemplu, aici în cana asta. Sau putem să recuperăm tot substratul, îl lăsăm să se usuce și facem pe uscat treaba asta, cernem nisipul fără apă. Și asta e o variantă. Așa, în scop demonstrativ am arătat varianta cu găleata. Acum am mai luat încă o plasă și tot așa. Cu o strecurătoare mică putem face direct în acvariu, e foarte comod. Sau cu o plasă în asta că mărim ochurile, sau poate dacă avem un nisip mai fin, merge și prin ochurile astea fine. Nu mă ocup de treaba asta în seara asta, doar v-am arătat metoda.